Bună seara! Bună seara! Ăsta jos, că am notat acolo unde sunt numele și... Ce mai faceți? Sunteți ok? Tot în regulă? Da. Tot ok? Nu vi se pare ciudat că vă întreabă cineva asta în română? Tot ok? Tot în regulă? You're right? You're right, mate? You're right, mate? Bună seara și bine v-am găsit. Eu sunt Claudiu Constantin, după cum bine ați auzit. Sunt bucureștean, nimeni n-a mai spus de unde este, eu sunt din București. De unde și întrebarea ce că cauți aici. N-am reușit în București. Deci cu atât mai ratat dacă nu reușești în capitala unei țări. Și te duci în altă capitală să râzi lui aia cum poate să fie un eșec cu adevărat. În sfârșit, românii, nu știu dacă ați realizat treaba asta, dar românii și polonezii sunt pentru englezi ceea ce sunt acum spaniolii pentru americani. Suntem imigranții aia care au venit să le luăm locurile de muncă și facem un lucru foarte bun. Am venit aici și la un moment dat, cândva, nu o să mai plecăm niciodată. Colonizăm Anglia. În sfârșit, colonizăm Anglia. Nu știu dacă Dan Manin chiar spunea treaba asta cu adevărat, dar eu m-am gândit să spun gluma asta cu... Mă duc la sală, nu știu dacă se mai spune treaba asta, la un moment dat chiar mă antrenam să devin instructor personal de fitness. Nu e ca pe o glumă, dar chiar asta am făcut. Chiar, este un adevăr, nu este o glumă. Nu mai credeți de adevăr. Și cu adevărat, acum mă duc la sală doar ca să mă antrenez, ca să fiu în stare să-mi sug burta cât timp pot o discuție normală cu cineva. Asta este performanța la care am ajuns în acest moment. 5 minute, după ce a plecat, se întâmplă treaba asta. Și nu știu dacă sunteți conștienți, dar unul din cele mai cunoscute exerciții dintr-o sală de fitness este un exercițiu intitulat, sau se pare că a fost inventat de către români, se numește Romanian Deadlifts. Ați auzit de el? Da. Sau îndreptări. Efectiv, iei bara și o ridici. Efectiv, este reprezentarea vizuală a unui român care ia porcul de Crăciun și îl pune în portbagajul Dacia 1310. Fără să jucă spatele. Iei porcul, l-ai pus. După care urmează țuiculiz, tigriz și celelalte. Mi-a murit un prieten. Funny? Nu este funny. Știți că este vorba aia care spune că Dumnezeu l-a chemat în armata lui de îngeri. Știți vorba asta, nu? N-ai auzit niciodată? Se pare că Dumnezeu a avut nevoie de un om în armata lui de îngeri, de un alt înger în armata lui de îngeri, în care mulți îngeri, dar la un moment dat lipsea unul. Și de-aia a trimis autobuzul ăla în intersecție ca să îl aducă în armata lui de îngeri. Și ai fi zis că un alt mijloc de teleportare ar fi fost mult mai eficient în sensul în care l-ar fi lăsat pe viitorul soldat intact. Dar se pare că Dumnezeu avea nevoie de soldați plătiți în ziua respectivă. Fiindcă Satana a atacat cu gem și cu sirop de arțar. Și asta l-a oprit. Primul meu job, acum 3 ani, când am venit în Londra, a fost în waste management. Maica mea a fost foarte mândră de mine. N-am înțeles decât management. Nici n-a ajuns bine filmul în Londra și deja manager, frate. E manager. Aranjează lucruri pe acolo. Și după aia când i-am explicat că waste înseamnă gunoi, i-a picat toată mândria de pe mine. Efectiv, ceea ce trebuia să faci, trebuia să sortezi plastic de metal și de sticlă și să le pui separat. O meserie care necesită atenție distributivă. Asta am spus mai bine. Și multă atenție.
Și trebuia să iei respectivele obiecte de pe o bandă rulantă și să le pui separat, tu împreună cu alți oameni. Separat. Și la un moment dat a venit pe banda rulantă o placă dentară. Și am zis, hai să mai picănțim un pic lucrurile, hai să fac eu o glumă, Claudiu comediantul. Și eram cu un prieten albanez și am spus, cum ți se pare? Și a zis, cum se pare ce? Zic, păi, unde crezi că este restul corpului? La care el îmi spune, dacă este o treabă bine făcută, peste tot. Dar în principiu Londra este un oraș foarte, foarte sigur, mai puțin partea cu înjunghierile. Și am întrebat pe englez, fiindcă sunt maseur acum, după gunoi trebuie să faci masaj. Asta este job meu. Acum sunt maseur. Și vorbesc cu foarte mulți englezi. Și am întrebat, care este treaba cu înjunghierile? De ce vă înjunghiați efectiv aici? Fiindcă eu vin din România, un stat, o țară care este mult înapoiată față de Anglia, toate privințele. Și totuși în România nu sunt atât de multe înjunghieri pe cât sunt în Anglia. Cum vă explicați treaba asta? Și mi-a zis că pur și simplu este o chestie culturală. Și așa suntem noi, suntem cultural, ne înjunghiem între noi. Dar eu am găsit explicația, am stat să mă gândesc și efectiv mi-am dat seama de ce oamenii ăștia se înjunghie efectiv ca niște idioți. În România nu ai putea să te înjunghii cu oricine și oricând. Și totul ține de ordine, de civilizație și de curățenie. Fiindcă în România, dacă vine la tine unul cu un cuțit și te amenință, e de ajuns să întinzi mâna într-o parte și sigur găsești o cărămidă, o băutură sau un cățel. Le-ai aruncat în față și ai fugit în pula mea, nu stai pe loc. Aici dacă întinzi mâna, totul este tăiat la linie, gazonul nu e nicio băutură, nu poți să arunci cu nimic în el. Sigur nu scapi. Și știți că mai este și vorba aia cu nu veni cu un cuțit la o bătaie cu boturi. Că ți-o iei în cap. Este adevărat, da? Pe de altă parte este și lipsa asta de respect la condiția ta de gangster, frate. Adică trebuie să ai un respect față de ceea ce ești, înțelegi? Dacă nu vrei să fii înjunghiat, măcar arată ca unul care nu vrea să fie înjunghiat. Dacă pantalonii tăi atârnă sub cur, dacă ghetele tale sunt dezlegate, parcă te face ceva în tine să-l înjunghi pe ăla. Nu l-ați văzut? Eu când îi văd pe ăștia așa, zic, nu până mai cuțitul, frate. Vine să-l tai pe ăsta. Da. Ciorapii sunt everlast. I-am aruncat, în primul rând îi arunc în față și după aia făcut. Am un plan deja făcut pentru înjunghiat. Tu ce crezi? Mai este și planul 2, mă cac pe mine și cad în genunchi. Nu pe mine, nu pe ea! Este și planul 2. În România nu s-ar putea întâmpla treaba asta, fiindcă toți țiganii, toți cocolarii, toți oamenii din bande și din răufăcătorii, toți sunt îmbrăcați în training, au Adidas în picioare și șireturile sunt legate în pula mea. Ai scos cuțitul la el? A fugit! Nu stă pe loc. Ce credeți? Că ăștia să lua maratoane, să lua pe stadion, să alege? Nu vor să fie înjunghiați în ziua respectivă. Este foarte, foarte simplu. Da, de treabă. Nici am și telefonul, nu mai văd ce fac. Viața. Și o urăsc viața asta. Ar fi bine să fie deschis telefonul ăla ca să văd ce fac. Dar mi-e rușine să mă plec. Mi se spărsese un termopan, fiindcă sunt din București, am termopan. Știu că voi nu aveți, dar o să vină și momentul ăla pentru voi. Am luat un anunț de pe un stâlp, zicea tâmplărie pe WC. Deci știți pe alea, nu? Și am sunat, a venit ăla, l-am stat în casă, a intrat, s-a dus în baie,
S-a așezat pe WC. Mi-a făcut un scaun. Maro. Ceri ramă de fereastră și primești un căcat. După care am avut nevoie de un puț. Fiindcă aveam nevoie de apă proaspătă în București. Și am luat un anunț care spunea forez puțuri. Țin minte perfect ziua respectivă, fiindcă a fost exact în aceea zi cu programarea mea la proctolog. Tot forat de puțuri și acolo. Nu vi s-ar părea amuzant, efectiv, dacă atunci când te duci la proctolog să auzi aceleași sunete ca la dentist? Să ajungi acolo și să stai pe scaun să intre unul înaintea ta și după aia să auzi scuip aici. Plătiți-vă, vă rog. E doar puțin sânge, trece. Ăsta cred că a dormit. La final să iasă ăla, să-i dea o acadea, să-l trimită de ăsta, ți-l trece 2-3 zile, ok. La un moment dat a încercat proctologul să facă o glumă și avea nevoie să mă investigheze, nu pot să vă spun, mai adânc și zice, meseria e brățară de aur, domne. Și curul meu tot brățară de aur e acum. Dar efectiv mi-ai demonstrat ce e. Se spune că mașina Ferrari, culoarea roșie, se numește roșu Ferrari. Știați treaba asta? Dar știți cum a apărut? A apărut în urma mai multor accidente și fiindcă șoferii se accidentau, le curgea sânge pe portieră. Este un fapt adevărat, puteți să vă interesați. Este pur și simplu, este o culoare care nu este neapărat olfactiv frumoasă, cu toate că este acum, dar respectiv, la vremea respectivă era pur și simplu utilitariană, fiindcă nu trebuia să aveți sânge pe portieră. Din același motiv, eu am un Corsa și scaunele sunt maro. Aceleași senzații ca în Ferrari, doar că nu sângeresc, te caci pe din efectiv. Efectiv ești acolo. Și culoare, bineînțeles, grigăinați, fiindcă suntem în Londra. Nu, eu nu cred că toate animalele care se cacă pe mașina mea, toate sunt porumbei. Cred că cel puțin două au fost vulpi, clar. Deci la un moment am trecut pe sub un pod și s-a căcat de la început și s-a oprit în spate. Niciun porumbel nu cred că se cacă efectiv greutatea lui corporală. S-a căcat un porumbel întreg până în spate, înțelegeți? Mi-e doar așa câteodată de România, dar mă gândesc că între înjunghirile de aici și violările de acolo cumva nume le balansăm, nu? Hai, cum o să sub bota, mi-am murit un prieten, voi zmeni în jurul de înjunghiri, tâmpările ce Corsa mă rog, pula. Nu mai am nimic. Vă mulțumesc foarte mult, a fost Carol Constantin, vă iubesc! Nu știu cine urmează, ne vedem și data viitoare! Bravo! Și doamnelor și domnilor, în aplauzele dumneavoastră, urcă nimeni altul decât Radu Isa! Măi, bun Constantin ăsta! Dar e efectiv și-o băgat pula. Lasă că nu prezinți pe cine urmează. Microfonul și acum pleacă și ne vede. Mulțumesc că m-am pierdut. Doamne Dumnezeu, omul s-a făcut stand-up comedy 12 ani de zile. Și acum eu nu știu cine urmează. O seară bună pe mine. Asta nu i-a mers în București. De asta nu se meargă nici în Londra.
Rău să comportăm. Și principal, eu sunt Radu și eu să spun chestii despre viața în Londra. Eu tot vreau să vorbesc cu români despre viața din Londra, pentru că